Nu să trăiește, bă, rău în România, să trăiește cel mai bine. Sunt molurile pline, o cabană la munte dacă vrei să-ți faci rezervare nu găsești, plajele sunt pline la Mamaia și la bulgari, fiecare are câte o mașină de 15-20 de mii de euro, fiecare are câte un telefon de 40-50 de milioane și haine de firmă. Mai dați-vă drecu în coloșe. Nu vă mai plângeți. Adevărat vorbești. Păi asta e realitatea. Ia-o pe stradă și uite-te. Sunt morurile ochi. Nu poți să-ți iei o pereche de bluși, că s-au luat toate. 80% au. Sărăcia pune stăpânire pe România. 39% dintre românii nu pot acoperi nevoile de bază ale copiilor, în timp ce 34% sar peste o masă, chiar dacă le este foame. În România, nivelul sărăciei este cel mai ridicat dintre ele. 1 din 5 români trăiește sub pragul sărăciei, iar 1 dintre ei este la risc de sărăcie și excluziune socială. Inegalitatea în ceea ce privește veniturile este de asemenea ridicată comparativ cu standardele europene, cu diferențe majore între regiuni.